Bun venit la Odivu, podcastul în care vorbim despre motivație, sens și reconectare profesională. Eu sunt Raluca Răduță, coach transformațional și consultant în design thinking. Astăzi vreau să-ți spun o poveste foarte personală despre curaj, căutare, eșecuri, reinventare și micile victorii care se construiesc cu răbdare. Călătoria mea pe acest pământ a început acum un pic peste 43 de ani și pot spune că a fost o permanentă căutare de a înțelege lumea, de a mă înțelege pe mine, de a descoperi ceea ce e mai bine pentru mine. De mică am avut o dorință interioară să realizez ceva pe cont propriu. A fost însă mai degrabă o cursă continuă de a afla ce anume aș putea să fac. În plus, nu aveam în familie exemple din zona antreprenorială, părinții mei fiind întotdeauna angajați. Am simțit-o mai degrabă, ani la rând, ca pe o călătorie de descoperire proprie, în care, mai întâi, a fost nevoie să mă cunosc pe mine. O cursă continuă, nu doar de a înțelege ce aș putea să realizez, ci inclusiv de a găsi curajul de a o face, de a depăși ideea de eșec. O cursă continuă și care continuă și în prezent. Dar haideți să vă spun un pic despre începuturile mele din București. Am absolvit Politehnica București, secția calculatoare, în 2005, într-o perioadă în care numărai pe degete fetele care terminau această facultate. Îmi plăcuse foarte mult psihologia în liceu, însă fiind într-o clasă intensiv de informatică, am urmat altă cale, o cale care părea mai la îndemână la acel moment. Dar nu am regretat și nu regret, după ani petrecuți ca și programator. Undeva prin 2017 a început transformarea digitală în organizația în care lucram, o transformare pe care am îmbrățișat-o atât la nivel profesional cât și la nivel personal. Nu mi-am dat seama inițial că va fi o transformare și la nivel personal, însă acum, uitându-mă în urmă, îmi dau seama cât de mult am crescut și cât de mult m-am transformat. La nivel profesional am început să lucrăm diferit la nivel de organizație și am trecut de la waterfall la agile. Și odată cu transformarea digitală au apărut noi oportunități, noi roluri în companie. Nu am stat prea mult pe gânduri. Sunt omul care încearcă, așa că am încercat. Am intrat mai întâi în rolul de Scrum Master, un rol de leadership în care eram responsabilă de procesele agile de la nivel de echipă. Trecerea de la waterfall la modul agil de lucru pare simplă la prima vedere. Doar că a fost primul moment când am înțeles ce înseamnă rezistența oamenilor la schimbare și cum schimbarea se întâmplă mai ales atunci când ceilalți sunt pregătiți să o facă, atunci când există acea motivație dată de factori interiori, intrinseci, pentru că presiunea exterioară, factorii extrinseci, rezolvă problema doar temporar. A fost o perioadă în care am învățat foarte multe despre aceste fațete, despre motivație, despre dorința de schimbare sau despre lipsa ei, despre ce înseamnă să influențezi schimbarea, dar să nu ai de fapt toate armele să o faci cu adevărat. Pentru un om căruia îi plac rezultatele, așa cum sunt eu, era destul de dificil să văd rezultatul final din rolul de Scrum Master și asta nu mă făcea să mă simt chiar bine din punct de vedere profesional. Însă, pentru că nu sunt omul care să stea într-un rol care să nu mă motiveze, am continuat să caut și am avut norocul să văd alte perspective. Atunci când am intrat în echipa de inovație din companie, am început să realizez împreună cu membrii acestei echipe diverse evenimente de intraprenoriat
în organizația în care lucra. Atunci am aflat mai multe despre design thinking. Atunci am fost alături de oameni în care am văzut o altfel de motivație, acea motivație interioară, în care am văzut acea sclipire din ochi, pentru că ei erau mânați de o altă formă de dorință de a face lucrurile. Mai ales că mult din munca lor era reprezentată de ore extra pe care le investeau în ideile lor. Iar a petrece timp alături de acești oameni mi-a dat un imbol și mai mare de a căuta în continuare ceea ce este potrivit pentru mine. La un moment dat s-a evit oportunitatea de a prelua rolul de product manager pentru o soluție din companie. Un alt tip de rol a apărut în urma transformării digitale în companii în general. Product managerul este cel care se ocupă de un produs care stă de vorbă cu clienții pentru a afla nevoile lor și transformă acele nevoi în instrucțiuni tehnice care să fie incluse în produsul respectiv. Nu am stat prea mult pe gânduri atunci când s-a evit această oportunitate. Vedeam o oportunitate pentru mine să aplic părți din design thinking, să fiu în continuare în contact cu oamenii, mai ales cu clienții, și să văd și rezultatele finale, pentru că funcționalitățile acelea pe care le implementam, le dezvoltam în echipă, pe ele le vedeam direct în producție și acesta însemna rezultatul final. Vedeam cât de mulțumiți sunt clienții cu aceste noi funcționalități sau, de fapt, și cât de nemulțumiți sunt. Adică primeam feedback continuu, astfel încât să putem să integrăm feedback-ul acesta mai departe în produsul pe care îl dezvoltam. Între timp, la nivel personal, am lăsat mult timp lucrurile să se așeze în interiorul meu. Au fost ani, între 30 și 40 de ani ai mei de viață, când am citit multă psihologie, multă dezvoltare personală, în ideea de a deveni un om mai bun, o mamă mai bună. A fost o perioadă în care principala mea preocupare a fost copilul meu și nevoia de a avea o stabilitate. Dar nu numai atât, ci și nevoia aceasta de a crește continuu, de a mă dezvolta în interior, de a căpăta curaj, de a mă cunoaște pe mine. La un moment dat, am început să simt din ce în ce mai mult că mă strânge rolul în care sunt, că este prea mic. A fost un semn că pot să-mi extind aripile mai mult, totuși păstrând în continuare jobul din corporație. Și acest an de cotitură a fost 2023, care a fost de fapt și un an cu foarte mult studiu. Am urmat diverse cursuri din zona de design thinking și am terminat școala de coaching Mind Learners. La sfârșitul lui 2023 deveneam coach profesionist. După ce am terminat școala de coaching, mi-a încolțit ideea să îmi lansez un proiect extra work. Proiectul meu de coaching. Simțeam că e momentul, mai ales că sentimentul că rolul actual era prea mic, era din ce în ce mai acut. Și când spun că era prea mic, mă refer mai ales la impact. Voiam să lucrez și mai mult cu oamenii care își doreau și își doresc cu adevărat o schimbare. Pentru mine, nu a fost și nu este o opțiune să îmi dau demisia și să încep să lucrez la acest proiect pe cont propriu 100%. Aveam nevoie și am nevoie în continuare de jobul meu din corporație. Și am început în momentul respectiv să analizez ce alte opțiuni am. Alternativa a fost să încep să fac coaching și să creez proiectul meu de coaching ca pe un proiect extra job, ceea ce am și făcut. Lucram seriile și în weekenduri. Am început să mă gândesc la programele pe care puteam să le ofer ca și coach. Teoria o știam, practica din organizație o știam, dar când a fost vorba să o pun în practică,
de una singură, m-am lovit și eu de lucrurile de care se lovesc mulți oameni la început de drum. M-am îndrăgostit de propria mea idee. Credeam că dacă o să lansez un program pentru tinerele care termină facultăți STEM, adică facultăți din zona de știință, tehnică, inginerie, matematică, o să fie perfect. Și o să găsesc acele cliente care să vină și care să-și dorească să descopere drumul lor profesional din acel moment mai departe. Și în felul acesta am lansat proiectul meu de coaching, în acel moment l-am numit Odivu, și programul pentru aceste tinere care termină facultățile tehnice. L-am numit Odivu, am numit proiectul meu de coaching Odivu pentru că el este o alăturare de două cuvinte. Odi este de la Odisee și Vu este de la Deja Vu, din care am tăiat deja. Și în felul acesta am creat acest Odivu. Și acest lucru înseamnă că pentru mine că viața este o odisee, un drum, o călătorie unică în care descoperi propriul drum, atât din punct de vedere personal, cât și din punct de vedere profesional. Și nu este un déjà vu, adică nu este un drum influențat de cei din jurul nostru. Acum, după un an de zile de la lansarea acestui proiect de coaching Odivu, pot să spun că toate programele pe care le gândisem în acel moment nu porneau dintr-un studiu real al clienților, dintr-un studiu al nevoilor lor, așa cum învățasem și știam din design thinking, așa cum știam că trebuie pornit atunci când creezi un serviciu sau un produs, ci porneau dintr-o idee personală, dintr-o lipsă pe care am simțit-o eu în timpul facultății. Acea nevoie de a avea mentori care să mă ajute să-mi dau seama ce anume îmi doresc și cum aș vrea să arate drumul meu profesional și să-mi facă această căutare mai ușoară. Și uite așa, primul meu proiect pe care l-am început, Odivu, a ieșuat într-un fel. Niciun program din cele lansate atunci nu mai există. Doar că nu m-am deziluzionat. Am lucrat mult cu mine, cu ajutorul colegilor coach cu care am rămas în contact din școala de coaching, cu mentor care să mă ajute să pun cap la cap lucrurile și să clarific cum anume aș vrea să continui. Iar la începutul anului am repornit proiectul meu. De data asta, pe site-ul personal ralucarăduță.ro, de data aceasta cu programe orientate pe carieră. În zona unde simt că am cel mai mult de oferit, pentru că viața mea profesională a fost o permanentă căutare, pentru că vreau să ajut profesioniștii să facă schimbări în viață și în carieră în siguranță, cu ambiție, determinare, curaj și disciplină. Aceste caracteristici m-au adus pe mine aici și m-au dus de fiecare dată mai departe. Ambiția, determinarea, curajul și disciplina. Pentru mine nu a fost și nu este o opțiune să-mi dau demisia și să mă concentrez full-time doar asupra proiectului extra. Însă nu am vrut ca acest lucru să mă oprească din a merge mai departe și de a încerca. De aceea zic că a fost nevoie și este nevoie de multă ambiție, curaj și disciplină. Nu vreau să tratez proiectul de coaching ca pe un hobby. Este important pentru mine să crească și e nevoie într-adevăr de muncă extra. Iar pentru asta e nevoie să mă organizez bine, să am claritate în ceea ce privește următorii pași pe care vreau să-i fac, pentru că spațiul meu mental, lungimea mea de bandă, este ocupată în mare parte în timpul săptămânii de jobul de zi cu zi, unde e nevoie să ajut la crearea strategiei pentru produsul pe care îl dezvoltăm în cadrul organizației. Însă, ce pot să spun este că îmi place procesul creativ în care sunt,
de a crește proiectul meu de coaching. Îmi dă motivație și energie, simt adrenalină, îmi place să scriu și mai ales îmi place să rezolv problemele care apar în calea mea. Tratez acest proiect ca un mic startup în care aplic design thinking în fiecare fază, în care testez pas cu pas, văd ce anume funcționează și ce anume nu funcționează, care sunt nevoile reale ale clienților și în felul acesta îmi construiesc și programele pe care le propun. Programele de coaching pe care le propun. Nu mai vreau să mă întrecostez de propria mea idee, ci vreau să aplic tot ceea ce am învățat în ceea ce privește dezvoltarea de produse și servicii de-a lungul acestor ani. Și nu doar atât. Vreau să fiu alături de clienții mei în procesul lor de transformare cât de mult pot. Principiile din design thinking le-am integrat și în programele mele de coaching 1-1, pentru că, așa cum aceste principii se pot aplica pentru dezvoltarea de produse și servicii, ele pot fi aplicate și în viața profesională sau personală, pentru că fiecare dintre noi poate fi designerul propriului drum, fie că vorbim de drumul profesional, fie că vorbim de drumul personal. De la începutul lui 2024 până acum am reușit să adun peste 100 de ore de practică. Pare puțin la prima vedere, însă eu sunt recunoscătoare că am reușit, pentru că în același timp am continuat să lucrez 9-5 și pentru că am reușit să fiu constantă și perseverentă în ceea ce privește prezența mea în online ca și coach. Pot să spun că sunt membru ICF și că în curând o să dau și examenul pentru prima certificare, ACC. Dar ceea ce cu adevărat m-a ajutat a fost organizarea. Pentru că organizarea, atunci când duci aceste două lucruri în paralel, jobul 9-5 și un proiect extra, organizarea este un factor cheie. E nevoie să știu ce subiecte o să tratez în următoarele 3-4 săptămâni, să-mi fac timp pentru a scrie textele pe care le promovez pe Instagram sau pe LinkedIn, să-mi fac timp pentru a scrie textele pentru articolele de pe blog și pentru scripturile, pentru clipurile audio pe care le înregistrez. Și nu numai atât, să-mi fac timp și să creez timp pentru a fi alături de clienții mei. Și toate aceste activități au nevoie de organizare, altfel aș risca să mă aglomerez mental și să cedez. Dar ce am învățat din acest drum până acum? În primul rând, am învățat că nu trebuie să am toate răspunsurile înainte să pornesc. Eu nu le am. Am un plan, știu unde aș vrea să ajung. Dar nu mă uit doar la rezultatul final, ci mă bucur de proces, de toate lucrurile pe care le învăț pe parcurs și de toate lucrurile unde eșuez. Și un alt lucru pe care l-am învățat este că eșecul este doar o parte a procesului. Restul este învățarea. Toată teoria învățată nu poate bate practica. Una este să aplic toate principiile din design thinking pe un proiect personal, în care sunt singură și gândesc singură. Bineînțeles că am în jur oameni care mă pot ajuta atunci când le cer ajutorul, fie că sunt coach, colegi coach, fie că sunt mentori sau partenerul de viață, dar este total diferit când toate deciziile sunt la mine. Decizii de strategie, de scalare, de business. Este total diferit față de cum este în organizație, unde există echipe întregi responsabile de viața și dezvoltarea unui produs. Am mai învățat că motivația nu vine din perfecțiune, ci din claritate și aliniere și mai ales din acțiune. Deseori mi-e frică. Îmi vine să spun că nu vreau să mai fac un lucru sau altul pentru că până acum nu le-am mai făcut. Și pur și simplu îngheț. Îmi spun, aș vrea pur și simplu să renunț. Doar că stau un pic cu mine,
respir și fac un pas mai departe, cu toată frica aceasta pe care o simt. Și îmi dau seama că în momentul în care intru în proces, nu am cum să eșuez, pentru că de fapt nu eșuez cu adevărat, ci doar învăț cum anume să fac lucrurile mai bine. Un alt lucru pe care l-am învățat este că dacă vreau rezultate diferite, e nevoie uneori să mă opresc puțin, să creez spațiu mental, acel spațiu care pe mine personal mă ajută să devin creativă, să devin neliniștită și curajoasă în modul bun, pentru că această neliniște pe mine mă ajută să merg mai departe și să explorez mai mult. Știu că uneori mă pot rătăci, dar știu că am toate uneltele interioare și toți oamenii care mă pot sprijini pentru a mă regăsi și a continua pe drumul meu. Dar de ce am vrut să-ți vorbesc despre toate aceste lucruri? Pentru că vreau să știi că se poate. Dacă ai un vis, dacă îți dorești mai mult, dacă simți că rolul tău actual ți-a rămas mic și vrei să explorezi mai mult, îți spun că se poate. Chiar dacă e nevoie să-ți păstrezi rolul din organizația în care lucrezi și să începi ceva și pe cont propriu, să știi că se poate, că poți să le îmbini pe ambele, cu ambiție, curaj și disciplină și cu motivația interioară care te va duce mai departe, cu dorința de a intra în proces, de a rămâne curios și de a construi pas cu pas drumul tău. Iar dacă vrei să faci lucrul ăsta și vrei să explorăm împreună cum ai putea să construiești drumul tău profesional de acum încolo, găsești mai multe resurse pe ralucarăduță.ro. Iar dacă ai vreo întrebare, nu ezita, scrie-mi direct pe hello@ralucarăduță.com. Până data viitoare, amintește-ți, claritatea nu vine din gândire excesivă, vine din acțiune, din curaj, dintr-un mic pas făcut cu intenție. Îți mulțumesc că ești aici și nu uita, nu ești un robot și nu ești leneș, ești un om și motivația ta are nevoie de grija ta, nu de critică. Ne auzim curând. Rock it with grace.